navideña. Aquí Rosa que ya no hemos hecho más que empezar y ya va con frío. Que no, que me he puesto más la ropa. Que se ha puesto más la ropa. Aquí estamos guapos vestidos de Chupachú de Goya. Joyous, magical feeling.
para acá, This is the rhythm of the night. You can put some joy upon my face. Oh, sunshine in an empty place. Take me to turn two, and babe, I make you stay. Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo? Alo? Sunt
și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar nu mă rog.